Ei, salutare la toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Haideți să continuăm, am încercat eu să fac o grădină. Nu știu dacă mi-a ieșit destul de bine. Nu știu ce să pun. Așa că am pus niște flori și chestii de astea. Ok, haideți să punem și o pânză. Mergem acolo. Că nu stă bine. Ok, altceva. De aici niște ciuperci și balozi din ăștia. Ciuperci de aici. Ok. Punem întâi niște ciupercuțe. Dacă ne-ar lăsa. Nu ne lasă, ok. Punem din astea alte. Nu ne lasă, ok, o să punem doar din ăștia. Să punem aici câțiva așa. Așa. Ok, dacă s-ar face noapte, am putea să vedem cum cresc pomii. Ok, asta e grădina noastră. Am pus niște LED-uri lângă. Haideți să vedem ce priveliște avem din casă. Ok. Ieșim. Închidem ușa. Ok, așa. Și ok. Deci așa a fost. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like și să-mi scrieți în comentarii ce ați vrea să fac eu data viitoare. Adică orice. Uitați, mai avem loc și aici de ceva, mai avem loc și acolo. Orice. Și eu o să încerc să fac. Și nu uitați, dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like, să dați un share, un subscribe. Cu voi a fost Patrick și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!